Potrivit Gărzii de Mediu Neamț, datele preliminare ale controlului efectuat la Heidelberg Cement Tașca arată că unitatea a recepționat luni o cisternă de apă amoniacală. În cisternă a rămas cantitatea de 5,5 tone care ar fi fost deversată de șoferul de naționalitate bulgară în rețeaua de canalizare interioară a fabricii și ulterior a ajuns în râul Bicaz. Urmare a poluării, peștii de la două păstrăvării care sunt alimentate cu apă din râul Bicaz au murit. De asemenea, s-a constatat mortalitate piscicolă și în râul Bicaz. Nici reprezentanții păstrăvăriilor și nici cei ai fabricii de ciment nu au anunțat autoritățile de această poluare. Directorul Agenției de Protecție a Mediului a aflat despre această situație luni seară de la mai mulți martori. În urma prelevării de probe s-a constatat o depășire de 1234 de ori a limitei maxime admise de amoniac în râul Bicaz, în zona evacuării de la fabrica de ciment. Polițiștii au deschis un dosar penal care vizează două infracțiuni comise de societate. De asemenea, a fost deschis un dosar penal și față de o păstrăvărie, existând suspiciunea că peștii din bazine care au murit din cauza poluării ar fi fost comercializați. La păstrăvăriile din zona localității Tașca s-a înregistrat mortalitate piscicolă. Echipele laboratorului de calitate a apelor din cadrul sistemului de gospodărire a apelor Neamț s-au deplasat la fața locului și au prelevat probe de apă. În urma rezultatelor s-au constatat depășiri semnificative la indicatorul de amoniu. Din acest motiv, la solicitarea ABA Siret, SC Hidroelectrica SA, sectorul Bistrița, a suplimentat debitele și a asigurat în acest fel diluția apei. Fenomenul este în descreștere, dar monitorizarea apelor va continua și în zilele următoare, transmit reprezentanții Apele Române Siret.